Dacă te trezești dimineața cu durere de maxilar sau tensiune în zona feței, e foarte posibil să ai bruxism. Problema e că, netratat, bruxismul poate duce la sensibilitate dentară crescută, dureri de cap și migrene și chiar și tocirea și fisurarea dinților. Cauzele pot fi multe: stresul, anxietatea sau chiar o mușcătură incorectă. La Inodental îți putem recomanda gutiere speciale de protecție, tratamente personalizate și metode de reducere a presiunii asupra dinților. Nu ignora aceste semne și vino să vezi ce soluție există pentru tine. Zâmbetul tău merită protejat.